Și cu nemți să jucăm. Așa. Care să-l alegem? Ia pe ăsta mai miculuț. Așa. Ne-au lansat direct la înălțime mare. E capul meu, ce armament scoate ăsta. Bun. Așa se vede din interior. Cam așa ar fi avionul în interior. Una jos. Opa, pe piciorul, mă, am și băgat-o în pământ. Attention to the map, pe dracu. Hai încă o dată cu altul. L-am băgat în pământ. E capul meu, ce armament are asta. Am să dau bombe. Să îl nimerim. Un pic l-am nimerit. Un pic. Opa! Rangul nu contează. S-a dus la pământ. Ioșca s-a dus să aterizeze cu botul în față. Bă, nu mă încet, nu mă încet. Os, man, ăsta-s gata acum. Ce m-a luat ăsta? Neamțul ăsta. Avionul lui a fost mai bun ca meu. Hai, ce avem acum? Un C202. Hai să-l vedem pe Ioșca ăsta care m-a lovit adineaori. Miro 418. Nu, săracul a căzut înainte să lovesc. Bă. Ce free for all trebuie. Bă, unul mi-a atins elicea. Nu mi-e să cred, mă, nu mi-e să cred. Na, am mult gata. Ce-ți mai fac fără lici? Fără lici.
Unde e să mai zbor? Nu. Am ce să fac. Decât să aterizez frumușel. Încă vine ciobanul ăsta în fața mea. Că nu pot, că nu mai am viteză. Hai să aterizez. Opa, ioi cu botul, nu cu botul, nu. Și așa vine. Așa e cu botul. Trage din pământ. Frânează cu dinți. Nu vine. Bine, asta este. Hai vedem ce facem cu BF-110. Ia pe ăla să-l urmărim. Și că SB2C. Asta cred că e boot. Da. După câți bani odată e boot. Bine, am crescut și un picuț pe aici. Unul jos, dar mi-a distrus un picuț motorașul. Wow, două motorașe. No, și-am luat foc. Mai bine, amu. Ia câte bombe am. No. Ce mai fac cu ele? Ce fac atâtea bombe? Bine. Hai să luăm pe următorul. Ăsta nu-i prea cinaș avionul. Ia-l e pe Jean, OG. Ciobănelul ăsta mi-a distrus avionul. Așa. Uite, poate salvăm vreo doi pe aici. Asta n-are foc puternic avionul ăsta. Asta este, are numai cât are. Are ceva probleme? Am eu probleme acum. Nu, am probleme. Lipsă o aripă. Lipsă o aripă. Bine. Hai să jucăm cu rușii.
avioanele astea sunt mai puternice. Bazd meg. Hagyj, capul meu. No, capa asta e cel mai tare. Adică are tunul cel mai puternic. 37 mm. 37. Cred că acolo. 37. Dacă nu greșesc, 37. Unul jos. Jos cu tine. Ai îmi bag piciorul, mă, nu puteam să levit, mă. Era tare fain dacă levitam. Pe locul 4 cu 3 avioane. Asta îmi place avionul ăsta. Madre mia, mă. Niciunul n-am nimerit. Du-te jos. Du-te jos. Du-te jos. Nu, hai. Vine ăla și mi-ai dat două glanțe cap și gata. Hai jos. Bine.
Shivani. Care trage așa de zor, mă? Care trage chiar halul ăsta, mă? Jos cu tine, hai. Opa, ăsta e lângă mine. Jos, mă, că mă lovește ăsta. Asta e cu reacție, mă. Ia sună, mă, chiar în halul ăsta, mă. Că sună cu reacție, mă. Ce-o sunat așa, doamne? Reparare, tăte, dă-le în Franța. Calculatorul e destul de vechi, însă placa video este destul de bunicică, aș zice eu. Un GTX 1080 cu un procesor de la AMD 8320, 24 de GB de RAM. Bine. Hai să dăm niște lupte mai de eră, mai veche. Așa. Și care să mi-l aleg? Ia pe ăsta. MiG 3. Fain avionul.
Du-te mă în față, mă, dacă te grăbești, du-te în față. Opa, opa, we captured the airfield, pe dracu. Ce ai capturat? Una noi, una voi. Uite aici. Du-te acasă. Prima lovitură și a fost și mortală. Așa, hai să ne întoarcem. Mai îl găsim pe unul. Hai să ne vină unul din lateral. Unul e de obitoci așa. Să bagă în tine. Uite, yellow ăla e periculos. Opa, opa, bă, care trage, mă? Unul din spate. Opa, bă, încetișor, mă, frate. Nu te-a îmbalat chiar așa de tare, mă. Cu ăsta n-ai șanse. Fuck. Mie că m-a lovit. Opa, că se întoarce. Bă, ăsta e și ei supărat așa o țară. Foaie, capul meu. Are și... Du-te jos. Așa. Hai să căpătăm ceva înălțime. Ăsta vine drept în mine. Hop! Altul, mă. Bă, frate, mă. Opa, mă, altul, mă. Și care bai, am vrut să zic că mi-a distrus motorul, dar pe șare e pe curat. Bine, mă. Hai că ne luăm altul. Ia cu ce armamentul umblă ăsta. Vai, e capul meu. Na, la luptă. Dă-i drumul. Am crezut că am apăsat. Am distrăbătut vreo... Să ducem până la primul vreo 7,92, 7,40, 7... Nu, 7 km până acolo. Asta nu mi se pare nu știu ce avion, dar are rachete. Mai trag și eu câte o rachetuță. Uite la pe Luke, ăsta cred că joacă pe PlayStation. Mă, ce mă disperă ăștia care joacă jocurile astea pe PlayStation. Du-te jos la pământ. În loc să joace, o băga jocul ăsta și pe PlayStation. Și cred că merge și PlayStation și PC împreună. Amândouă. Du-te jos. Du-te jos. Hai. Hai. Na. Nu mai are o aripuță. Nu. Să nu fie în curul meu. Ce particulă. Hai să vedem. Mă urmărește careva. Nu spui că chiar el. Ana, mă, bata copul, nu scăpat. Yo. Nu, mi-a zburat tătie. Nici măcar o rachetă n-am tras, mă. I-am văzut că dacă am slăbit atacul și am zis că nu mă mai atacă, a venit el și m-a atacat el pe mine. Hai că mă rog la asta să-i trag niște rachetuțe.
Volodia 221. Nu ce ziceți, ăsta e bărbat sau e femeie? Ce joacă? Am impresia că are nume de femeie. Sau nu prea îi de pe aici. Zona asta nu prea îi. Un ochi pentru ochi. Cineva l-a agățat. Bun, unul câte unul zburat. Vedem, uite, la depărtarea asta, o rachetă. Bun. Du-te jos în pământ. Bun. Bun. Hai de capul meu, mai frate, mă. Avion distrus, bun. Sunt câte am? 5. Bun, dar îi cineva în spatele meu. Îi și mă urmărește. Mă urmărește, măi, frate, măi. Fai și cu ce armament? Opa! Cineva l-a agățat pentru mine. Hai să ne întoarcem înapoi. Jos cu tine. Mai am glonțe, trebuie să aștept un pic să se încarce glonțele. Mitraliera au revenit, tunul acum. Bun. Back in business. La hangar. Cu ce să mai jucăm? E cu SUA. Uite așa, e cu avioanele astea. Bun, ce să alegem? Hai să începem cu P47 ăsta. E măcar și rachete. Hai să le luăm pe astea.
Cât are? 15 o parte, 15 cealaltă, 10 bucăți. Zece rachetuțe. Bineînțeles, astea nu-s de urmărire, astea sunt așa, să nimerești ținta și pac, ai tras. Artileria, măi, frate, mă. Dacă... Fai de capul meu ce l-a nimerit. L-a nimerit, uite, încă unul. Bă. Hai să tragem noi niște rachete. Așa nu mai nimerim ținte fixe. Da bine. Și unde e vaporul? Wow, mă, frate, mă. Pac, piciorul, mă. M-a nimerit chinezul ăsta. Cu avionul lui de chinez, n-a bine, nu. Dacă m-a nimerit, ce se face? Asta. Și... Bam! Ratare. Ba nu, că l-am nimerit. Dar trage și artileria de jos după tine. Aia e chestia. Nu, bine, nu, care trag, mă, toți trag după tine. Dacă este bași pe raza lor. Și mi-a mai dat rezervă încă unul, hai, vedem. Îl punem fără nimic de data asta. Mai ușor. Fără nicio bombă.
Ce bolond. Ăsta e ăla care are 10 rachete. Pe 47-le. Doar că e un avion mai greu, mai așa. Nu... Bine, mă. Nu, mai bine că am luat foc. E bine. Oaie capul meu, ce foc am luat, tot ce încă mai zbor. Fii atent. Fii atent. Fii atent. Hai, și roțile în zbor. Du-te jos. Am vrut să aterizez, dar nu m-a lăsat. Nu ai cu B-ul ăsta, B25. Ăsta e de lansat bombe mai mult. Hai jos. Întrebare întrebătoare. Oare ajung eu până la locul unde să detonez bombele? Am prins un pic de viteză. Câte bombe am? 12 bombe. Una. Uf. Uite aici. Așa. Una. Două. Așa. Bine, nu, bine, nu. Nu, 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 nu. Trageți, mă. Trageți, mă. E capul meu. Misiune îndeplinită. Și cu asta a fost tot. Nu e rău? Iată, mai jucăm și altă dată.